A avut un vis să-și cunoască familia naturală, deși cea care i-a dat viață a primit bani în schimbul lui Alexandru atunci când a fost adoptat. Americanul cu sânge de român a iertat-o. Săptămâna asta, așa cum ați văzut și voi, Alex și-a împlinit visul atunci când a stat pentru prima dată în sânul familiei. Astăzi a plecat înapoi în America, însă inima lui a rămas aici, în România. Nu va uita niciodată ce a simțit atunci când și-a cunoscut familia naturală. It's been amazing. Every single day has gotten better and better and better. And now, unfortunately, we head back, but I mean that everything that I wanted to happen was fulfilled and I'm just very happy with this whole trip. Și-a strâns la piept părinții naturali și frații, iar acum sufletul lui parcă e complet. Close my eyes and I see their faces in my mind and it's still can't even believe that still happened. It was nice to meet Alex's birth family and to be there when he met them. Și dacă tot a ajuns în România, Alex nu avea cum să plece fără să învețe câteva cuvinte. Te iubesc, frate, sarmale, palinca, yeah, palinca. Proud to be Romanian. I can't wait to hang above my new house.